dragi prieteni, căsuță spre vânzare la un preț foarte bun, cu un teritoriu, suprafața teritoriul de 10 ari, așa, chiar este foarte mare. Exteriorul deja este aproximativ finisat, doar trebuie de făcut fasada. Interiorul la fel, păreții sunt reflectați. S-a investit foarte mult în căsuța dată și se vinde la un preț bun. Iată așa. Ca planimetrie este foarte interesant. Avem zonă living, cameră, baie separate. Avem două intrări atât pe aici cât și pe aici. Și este și mansardă. Așa. Iată, balcon la mansardă, se poate făcut și mansardă. Așa preț în satul Costești, raionul Sloveni,